Bună ziua, fecioarele mele frumoase și feciori. De data asta, nu v-am mai spus de mult așa. Bine, ne revedem. Astăzi facem etalarea provocării și a surprizei din luna mai. Să vedem ce sfaturi putem găsi, bineînțeles, ca să puteți să treceți cu bine peste această provocare. Cu aceste de cărți vom scoate provocarea, cu celălalt set vom scoate surpriza și începem să vedem Fecioară. Soare, Luna, Ascendent sau Venus în Fecioară, provocarea lunii mai, Pajul de cupe. Wow! Pentru unii dintre voi, mai ales dacă sunteți singuri, aici provocarea e pe parte de iubire, e ca și cum îndrăznește sau dați voie. Nu neapărat să intri într-o aventură, ci deschide-te către ceva nou pe plan emoțional. Există o persoană, probabil, care are ceva de oferit, are un paj, e cineva care ar putea să fie pe o parte superficial, ori este doar o persoană care vrea să experimenteze, dar același lucru ești provocat și tu să faci. Să te deschizi la ceea ce vine către tine din punct de vedere emoțional, da? Hai să vedem ce cărți de ajutor avem pe aici. 3 de bâte, roata norocului, eremitul, ia uite, ai ieșit tu în propria ta citire. Nu, avem foarte multe cărți, nu vreau atâtea. Una singură sau două cel mult. La voi ies câte 10 cărți, nu? Ok, a ieșit una în sfârșit. Rege de cupe, wow! Interesant, am tot văzut 10 ăsta de bâte, nu știu dacă sunteți stresați, dar mi-a atras atenția de 3 ori. Așadar ar putea să fie o lună destul de încărcată din punct de vedere al stresului. Sau multe ori de muncă, nu știu, habar n-am, poate să fie orice 10 la de bâte. Acum, dacă ești provocat să te deschizi din punct de vedere emoțional către cineva care are ceva de oferit, ca ajutor, e ca și cum tu trebuie să evaluezi un pic să faci lucrurile diferit față de cum le-ai făcut până acum. Pentru că aici vorbim despre un vizionar. Ce viziune de viață nouă poți să... Nu, viziune nouă de viață, de viitor, poți să ai, pentru că în trecut tu vedeai viața într-un fel anume, vedeai viața foarte așa, ca un cal, doar în față sau doar într-un fel anume, nu vedeai stânga, nu vedeai dreapta. Da? Deci aici tu ai un fel de parte gri a ta, dacă vrei, pentru că această carte e foarte gri, e foarte închisă, dacă vrei, la culoare, sobră, dacă vrei. Această latură sobră a ta nu te lăsa să vezi că, de fapt, viitorul poate fi altfel sau viziunea poate fi schimbată. Viața poate fi mai luminoasă. Iată diferență de culoare între aceste două cărți. Și în momentul în care, de exemplu, dacă vorbim despre cei singuri, sunteți provocați să vă deschideți din punct de vedere emoțional către cineva care are ceva să vă ofere, e momentul să faceți evaluarea asta. Și să vă dați seama, băi, stai puțin, că până la urmă nu contează câți ani am, pentru că aici avem o persoană adultă care probabil are o vârstă, nu știu, aș spune că în jur de 40, de la 40 în sus, da? Și asta ar însemna că unii dintre voi nici măcar nu vă mai permite să vă gândiți la viitor, să ziceți, aoleu, mai am eu speranță să trăiesc așa o viață luminoasă. Da, de ce nu? E momentul să schimbi opinia. Da? Și aici avem roata norocului. E vorba de a te readapta. Trăim în alt secol, trăim bine în alt secol, că doar nu vii din secolul 5. Dar vorbim despre faptul că viața este despre asta, dragii mei. Viața este despre adaptabilitate. În momentul în care tu trăiești într-un singur fel, așa, ca un cal, și nu vrei să vezi stânga-dreapta, nu te adaptezi. Și probabil trăiești o viață tristă, gri, rece, uite așa, ca un eremit, fără noimă, nimic nu funcționează mai mult decât tu faci și atât. Da? Și aici e vorba despre altceva, aici este vorba despre viața, spune, ok, deschide-te, chiar dacă pentru tine e o probă, o mare provocare,
deschide-te, să-ți poți schimba perspectiva, să poți să faci schimbări importante în viața ta, să nu mai faci lucrurile cum le făceai în trecut sau să nu mai gândești cum gândeai în trecut. E momentul să crești aici, e momentul să rutina ta să fie alta, îmi vine să zic. E momentul cumva să crezi că poate exista o altă variantă a unei relații, că poate exista o altă variantă a unei persoane. Deschide-te, da. Pentru alții dintre voi ar putea să fie pe partea asta altă de proiecte, provocarea. Și să vi se spună să îndrăzniți să prezentați un proiect, chiar dacă sunteți, hai să zicem așa, la început, chiar dacă nu aveți experiență, pentru că aici avem ceva superficial care ne place, dar parcă nu îndrăznim să-l punem pe piață. Îndrăznește-ți, spune această lună, zice, haide, fă ceva, nu contează dacă ți se pare ție că e o tâmpenie, tu încearcă, probează și vezi ce poate să iasă de acolo. Nu înainte, bineînțeles, de a privi dacă ai sau nu de făcut anumite retușuri sau schimbări în acel mic proiect, da? Poate n-ar strica să te gândești că ceea ce faci poate fi ceva foarte serios, dar să nu fie ceva rigid, adică să nu fie ceva bătut în cuie, trebuie să fie ceva unde să existe flexibilitate. Evaluează dacă nu cumva ești prea rigid în cum vrei să pui pe piață acest proiect, de exemplu, ar putea să fie. Pentru că aici avem o creștere, aici avem o încredere pe care tu o vei avea în tine în momentul în care îți vei da seama când faci această evaluare, nu? Că vorbim despre vizionar, în momentul în care vezi că e necesar să faci anumite schimbări în această latură de cum vrei tu să o faci, când introduci schimbări vei vedea că rezultatele vor fi unele chiar foarte bune, da? Dar probabil că asta se va vedea în timp, nu este de pe o zi pe alta, trebuie să înțelegem că nimic din ce încercăm să explicăm cu tarotul nu se întâmplă așa, fără să avem răbdare și fără să știm că trebuie să fim, să zicem așa, să credem în noi și să credem în intuiția noastră. Chiar dacă la început nu credem în nimic. Cam asta e foarte interesant la voi. Hai să vedem surpriza. Surpriza lunii mai pentru fecioarele mele frumoase. Și cu ce vine acompaniată această surpriză? Se lasă așteptată. Ok, avem două. Se repetă roata norocului și asul de spade. Surpriza este o schimbare neașteptată, o conversație neașteptată cu cineva care va schimba cumva cursul unei situații. Ceva se va schimba pentru că cineva vine cu dorința de a discuta niște lucruri, să se pună la punct niște lucruri. Asul de spade este un pact, ar putea să fie pentru unii dintre voi. Un pact la care se ajunge și se vor schimba anumite situații. 10 de cupe, wow! Are legătură cu familia pentru unii dintre voi sau cu relația, cu lucruri care s-au ascuns. Probabil că vor ieși la lumină anumite lucruri și vei înțelege foarte multe detalii. Da, această persoană, cine o fie ea, că e partenerul de viață, că este un părinte sau este cineva apropiat ție, vrea să-ți povestească niște lucruri și de la această povestioară, de la această conversație pe care o vei avea cu această persoană, vor avea loc niște schimbări importante, vine să zic aici. Pe lângă faptul că se ajunge la o înțelegere între voi, la un pact, da? Aici vorbim despre acceptarea, cineva acceptă că trebuie că acum era momentul probabil să dea afară tot ce avea. De ce? Pentru că are nevoie să
cum se zice aici în Spania, să treci pagina, da? Adică e ca și cum vreau să închei capitolul ăsta într-un mod sincer, într-un mod în care îmi asum ce spun aici, avem o asumare, pentru că vreau să, ca în viitor, să nu mă simt poate vinovat, de ce nu. Da? Aici e vorba despre un progres, probabil că dacă vorbim, hai să dăm un exemplu, dacă voi, de exemplu, aici avem judecătorul suprem, ar putea să fie pentru unii dintre voi, recent v-ați despărțit, să zicem așa, pentru că avem conotația familiei, judecătorul, da? De aici îmi vine această idee, acest exemplu pe care vreau să-l dau. S-au întâmplat multe lucruri care poate au lăsat multe traume între voi, poate s-au întâmplat multe lucruri care s-au ascuns, n-ați știut adevărul pur niciodată despre ce se întâmpla între voi și în această perioadă acest partener, de exemplu, e hotărât să scoată afară tot ce are de spus pentru că are nevoie, da, are nevoie să treacă mai departe, să înceapă un nou ciclu, tu să începi un nou ciclu și fiecare să-i meargă bine pe drumul lui. E ca și cum dacă acum am hotărât să ne despărțim și să luăm fiecare pe drumul nostru, aici schimbarea trebuie să fie că avem nevoie, eu am nevoie cel puțin, unul dintre voi doi, dar eu cred că este comună discuția, vă veți pune ca oamenii la masă și veți discuta și dacă am hotărât și am ajuns la un pact în care fiecare să ia pe drumul lui, aici vorbim și despre a încheia un ciclu și fiecare să-și deschidă ciclul lui diferit. Vedem un succes, această discuție va duce poate multă liniște, îmi vine să spun, sufletească, la cât de incertă a fost ultima perioadă, îmi vine să spun, da? N-aș spune neapărat că rămâneți prieteni, aici putem să spunem că este o anumită armonie cu 10 de cupe, ar putea să fie într-un mod foarte surprinzător, nici măcar nu te așteptai vreodată ca această persoană să vină și să-ți povestească tot, doar ca să simtă că se eliberează și că începe un nou capitol. Aici ar putea să fie că îți spune și faptul că se va muta de acasă, nu știu, sau va pleca și se va muta în altă țară sau în alt oraș sau habar n-am, distanța aici, da? Îți va spune anumite lucruri de genul ăsta. Dacă nu vorbim despre o despărțire, putem să vorbim pur și simplu despre dorința unuia dintre voi doi de a rezolva anumite lucruri care până acum s-au reprimat, nu s-au spus anumite lucruri, au legătură cu relația voastră, cu familia, da? Și aici este ca și cum cineva ia hățurile și spune e momentul să începem să discutăm despre ce s-a întâmplat în trecut, despre traumele din copilărie, ar putea să fie pentru unii dintre voi și să ne punem un obiectiv clar să trecem cu bine, ca un fel de vindecare, da? E momentul să ne vindecăm, da? E vorba despre a accepta într-un mod conștient această conversație, chiar dacă este foarte surprinzătoare, adică e ca și cum te pune într-o poziție în care nu vine să cred că îmi spune hai să vorbim despre trecut sau hai să vorbim, să clarificăm ce s-a întâmplat cândva sau hai să mergem la terapie, de ce nu? Deci aici vedem conotația grupului care ar putea să fie, da? Foarte mare surpriză. Nimeni nu se așteaptă ca cineva ca celălalt să vină, de exemplu, să-i spună hai să mergem la terapie că avem probleme, avem traume și trebuie să le depășim. Aici vorba despre, obiectivul este comun, depășirea traumelor, da? Foarte tare, îmi place ce văd, dragii mei, nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc și ne vedem data viitoare, bineînțeles. Ceau!